Zimnicea, vechea așezare românească, se află la 2 km de Dunăre, în cel mai sudic punct al țării. Port la Dunăre, Zimnicea este practic conectată la 8 țări dunărene din estul și centrul Europei, având inclusiv ieșire la Marea Neagră. Flora și fauna bogate duc la o mare asemănare cu delta Dunării. Lacurile și pădurile oferă priveliști unice, adăugându-se astfel capitalului turistic al zonei. În Zimnicea se află un sit arheologic, unde au fost descoperite încă din 2001 morminte străvechi. S-au descoperit 23 de morminte și în mormintele astea foarte multe obiecte de podoabă, vase de lut, unelte și o trusă de magie care cuprinde 26 de piese din lut, unicat în teritoriul ăsta getodacic descoperit la noi în țară. Toate acestea i-au făcut pe edilii orașului să se gândească în ce mod ar putea valorifica potențialul localității, așa încât în următorii ani să prospere. Acesta este motivul pentru care s-au înscris la proiectul Economia bazată pe cunoaștere. Referitor la acest proiect pe care Primăria orașului Zimnicea l-a câștigat, vreau să spun că a generat o emulație în rândul tinerilor din orașul Zimnicea și a fost o temă importantă pentru comunitatea din Zimnicea. Mi-am dat seama că, într-adevăr, generațiile tinere au nevoie de informație și, în special, în comunitățile mici, unde sursa financiară este foarte mică, primăriile, după părerea mea, sunt obligate să facă astfel de lucruri pentru tineri în special. Proiectul se derulează în următorul modul. Primăria, prin centrul PAPI, în parteneriat cu o școală coordonatoare, plus încă 2 școli din comunitate și biblioteca. Aceasta este rețeaua la nivelul nostru local, care a fost aprobată și instalată în cadrul acestui proiect. Începem cu cei mici să utilizeze paintbrush-ul pentru a putea desena, fac și desene și grafică pe calculator, Word-ul. Elevii caută să-și scoată un referat la diverse materii la care li se cere să printeze, să scaneze. Vin copii pentru că sunt în vacanță și accesează diverse site-uri, vorbesc pe Messenger cu diverse grupuri de prieteni din alte localități, chiar și din Șiștov își fac și au făcut prieteni și au deschis cont de Skype. Mă bucur din tot sufletul atunci când văd tineri venind în primărie, în sala specială amenajată de la etajul 1 și folosesc aceste calculatoare și acest proiect și vreau să spun că și ei sunt bucuroși, la fel ca și primarul lor. Au fost organizate cursuri de formare profesională la care au participat, în afară de profesori, angajați administrației publice locale, întreprinzători și persoane fără un loc de muncă. Pe oamenii de afaceri îi poate ajuta foarte mult în căutarea pe internet, prin derulare de proiecte cu fonduri nerambursabile, prin comenzi pe care le pot face prin clienți, deci au foarte multe oportunități, mai ales în cadrul afacerilor. Din ce în ce mai mult calculatoarele vor fi accesate. Biblioteca la fel are nevoie de programe pentru că fiind foarte mulți tineri acolo și au nevoie la rândul lor să fie și ei inițiați, să caute o carte electronic, să caute pe internet diverse date. Au fost învățați să umble în diverse aplicații. Zimnicea e înfrățită cu 2 orașe mici din Italia, Castelforte și Pieve Emanuele, iar proiectul despre care vă povestim a ajutat foarte mult la menținerea relațiilor între comunități. Vă imaginați că ei trebuie să comunice în Anglia, în Franța, în Italia, sunt copii implicați în diverse proiecte și atunci utilizăm pentru comunicare în special și să-și caute diverse informații, să joacă. Deci sunt lucruri pe care le fac frecvent. Unii nu au calculator acasă și asta este un lucru foarte bun, li se pune la dispoziție. Parteneriatul cu alte țări europene a facilitat realizarea cu succes a mai multor proiecte cu finanțare externă. Ultimile 3 proiecte sunt de anvergură ceva mai mare și anume a fost vorba de un proiect Comenius în parteneriat cu școli și grădinițe din Austria, Franța,
Turcia și Spania, The Children of Gutenberg, și ne-a ajutat în mod deosebit acest atelier PAPI, datorită faptului că am putut comunica. Un alt proiect în care suntem implicați și este în derulare, îl vom finaliza probabil în septembrie anul acesta, este proiectul V+, în parteneriat cu o școală din Anglia și o școală din Germania. Constă în realizarea unui film despre Dracula. Filmul care se realizează în baza proiectului V+, este un film artistic pentru copii, cu copii, unde am reușit să introducem și actori, copiii de-ai noștri. Dacă la început simțeam că suntem tratați ca niște parteneri mai puțin interesanți, după cele ce s-au întâmplat, am constatat că s-a legat o relație foarte bună între noi, ca români, ca și copiii români, copiii noștri, și copiii din Germania, din Main, mai precis, localitate lângă Köln, și din Nord-Walsham, din Anglia. Acum copiii sunt într-o relație foarte bună, că se întâlnesc prin sistemele IT care sunt la dispoziția tuturor, discută, comunică între ei și este foarte posibil ca să ne revedem în septembrie în Anglia. Tradițiile locului sunt duse mai departe de copiii și tinerii înscriși în grupul folcloric și în echipa de dansuri populare. Elevii vin cu plăcere la activitățile acestea și vor să învețe și să preia, să le transmită urmașilor lor aceste activități legate de tradiții, dansuri populare și cântece populare. Am avut un program pe Pare CBC. Titlul proiectului a fost Tinerii din Zimnicea și Șiștov. Transmit tradițiile și dansurile populare învățate de la părinți și de la bunici. S-a bazat numai pe dansuri populare, s-au legat prietenii între tinerii din Zimnicea și tinerii din Șiștov, au avut loc întâlniri atât pe plan local la noi în Zimnicea, cât și pe plan local la ei în Bulgaria. Primăria din Zimnicea are gânduri mari pentru viitor. Un proiect de cooperare transfrontalieră în colaborare cu partea bulgară pentru asfaltarea străzilor și un altul, tot cu bani europeni, pentru canalizare și alimentare cu apă a întregului oraș. Săptămâna viitoare vedem alte două localități ai căror oameni au aflat ce înseamnă puterea informației: Șimian din Bihor și Vișoara din Cluj.